Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la un nou episod de Faran 2. Vreau să mă lăsați în comentarii ce joculețe să mai jucați și ce joculețe să mai jucăm, mă scuzați. Și vreau să vă zic să fac o promovare prietenul meu Radio Dax, care și el videoclipuri cu gaming, și să vă abonați să dați like la el. Și dacă vreți să susțineți seria acesta, să vă abonați și să dați like la mine. Mă cheamă Rafael Lucan. Și până atunci vreau să vă zic să ne uităm. Eu alte personaje aici și uitați pe acest personaj. N-am 150 de esmeralde, dar mi-a fi plăcut la nebunie acest personaj. Sau acest ochi nu mi-ar fi plăcut pentru că arată urât pe personajul meu, ce zic eu. Și acesta mi-ar fi plăcut foarte mult, dar n-am atâtea esmeralde. Am 26. Mă scuzați. Și aș fi vrut să-l cumpăr. Vedeți, doi jucători la fel, identici. Eu nu știu cum s-ar fi putut întâmpla așa ceva. O să fie doi la fel într-un joc. Eu m-aș mira. Și sunt trei cu același ochelari. Deci, culmea. Culmea. N-am mai văzut niciodată așa ceva. Doi jucători la fel, ori au vorbit între ei să facă la fel, ori n-a cum să facă la nimeni la fel. Și n-avea cum. Și acum vreau să zic și sper că zic pe primul loc și n-am putut să... Și dacă mă întrebați dacă am hack, bine, dacă nu știți până acum, vă zic eu, n-am hack. Le-am câștigat și personajul acesta, l-am câștigat la cutiuță, pentru că pe fiecare zi îți dă câte un cadou. Ba, îți dă de îmbrăcat sau îți dă foarte multe, îți dă și bani, îți dă și esmeralde, să zic așa. Și aici, would you like to rate the game? Vedeți, au personaje la fel și n-are rost să facă la fel. Eu nu mi-aș face niciodată așa, pentru că nu-mi place să fiu la fel ca cineva. Vreau să mă fac eu. Și era cu să se întâlnească și acum cineva. Cum arată personajul acesta, dar cred că costă foarte mult. O să mă uit după acest meci cât costă. Un dragon. Cred că în jur de 20.000, 30.000, ceva de genul. Pentru că este foarte scump un dragon. Parcă am mai văzut că era foarte scump, dar mă mai să văd prețul fix. Cât costă un dragon. Câinele știu sigur că costă 10.000. Al doilea personaj de vreau eu costă 5.000. Total 15.000 și 25.000 de bani. Pentru că vreau să merg schimb la 10.000. Și îmi trebuie foarte mulți bani. Deocamdată nu am. Și ce după mine sunt bule. Mie nu-mi plac ce după oaia aceea. Pentru că n-am vrut, am văzut, erau ieftine, dar nu-mi plac ce sunt acelea. Sunt urâte. Deci eu n-aș lua deloc de alea. Ce m-a dat asta înapoi? Nu mai sunt pe locul ăla. Pe locul 3. O să mă uit la acest personaj, la dragon, cât costă. Ca să văd. Sincer să văd personaje. Nu cred că a dat mai mult de 30, 25.000, 30.000. Papagal 18.000, 21.000, dar ce vrea să zic ăla chiar? Nu înțeleg. Hai să mă uit, dar mai repede puțin. Și vreau să-l găsesc. 50.000, cred că are hack 100%. Acesta este 100.000, avere. Vedeți cum arată acesta? Arată șmecher. Și acesta sunt frumoase de personaje. Dacă nu le pui ochelari și le faci altceva, arată superbe. Mai acesta cum arată. Acesta minus 40% bani. Da, până atunci, hai să mă jucăm. Sper că nu vă supărați dacă mă și eu aici.
clanul nostru e deja la level 5, așa că îl vedeți cum este. Unii s-a câștigat de 47 de ori. Perspectivă. Hai să jucăm un meci. Eu o să dau pe Frosty Forest. Nu, pe Fandorado. Mă gândi, este mult mai frumos. Dar tot Frosty Forest. Am folosit magnetul degeaba știu, dar poate să iau surprize mult mai bune. Și m-am gândit să dau magnetul, vedeți, este acesta. Ursul acela, sigur, a luat cu un esmerald. Acelea de diamant, pentru că nu cred că dădeai la atâția bani. Pentru că le dai degeaba, doar să fie frumoase, n-aș da. Nu știu, și nu-și dau atâția bani degeaba pe ele. Pentru că la fel la un efect mai mare sau mai mic. Din potrivă, dacă era mai mic, ne-ar fi dat atâția bani degeaba. Nu înțeleg. Eu n-aș fi dat. Eu nu, sigur. Că n-are rus, v-am mai zis. Bă, boss, tu ne-ai pe noi, mă. Mă, tu știi cine ești, mă. Băi, boss. Dacă nu era aceea, sigur eram pe amândoi deodată. Ce mă văd eu? Eu am de gold? N-am înțeles, cred că aveam de gold. Doar așa s-a fără, doamne. Cred că nu vă spărați dacă dau și pe acest videoclip 3 ori bani, ca să câștig și eu 15 bani în loc de 5, este mult mai bine. Aștept să pornească videoclipul, nu știu de ce nu s-a mai pornit. Și dacă nu se pornește, o să ies, pentru că nu mă interesează atât de mult banii. Pot să iau și altă dată acei bani. Adică, nu, Snawislop, sper să se mute. Nu, eu aș lua Snawislop, nu-mi place Rapid-Roof. Este numai cu Shawblade, adică numai cu din acestea poți să câștigi la cadouri. Pentru că vă știți ce sus. Este foarte șmecher, am mai jucat cu magnet. Deci este practic o nebunie. Pentru că tu îl tragi pe unul, el te trage altcineva înapoi. Scuzați. Și este practic o nebunie. Deci, n-ai ce să mai zici. Pe ultimul loc. Nu o să mai câștig pe primul loc. Da, nu cred că o să mai câștig sigur. Cu altceva de asta m-am să-l dau mai sus, m-am ridicat. De 2 ori la rând să te tai și tău. Ei, nebunii și azi. Da, bine ce-am făcut aici. Cum mergeam eu pe jos, el pe sus? Opa, hop. Da. Sper că nu vă deranjați. Pentru că am câștigat pe ultimul loc și am 20 de bani, ori 3. Sper să meargă videoclipul acesta, chiar mi-aș dori foarte mult și merge. Să-mi dă 60 de bani este o nebunie. Aștept să stâng cât mai mult. O să-mi iau un tic câine de un personaj. Cel mai ieftin din personajele câinea lui. Are să dau mai mulți bani. Măcar până în 20.000. Ceva de genul. O să ieși așa, ies, să dau și ies. Cam atât cu acest episod. Vreau să lăsăm în comentarii ce joculețe să mai jucăm.